Salutare și bine am găsit astăzi la un nou videoclip. Astăzi voi arăta cum să descărcați Gangster Rio. Dacă intrați pe joc și observați în stânga jos că jocul e din 2012, dar zic că e frumos. Și hai să începem. Intrați pe Google. Ok. Și scrieți Download Gangster Rio. Ok. Dați pe primul. Așa. Și acum îl descărcați. Ok. Dați pe primul iarăși. Și după îl veți instala. Și dacă observați când intrați pe joc prima oară, vă iați afară și dați iarăși pe joc și va funcționa. Jocul va face tot timpul așa. Dacă nu mă credeți, hai să vă arăt. Dați pe el. Ok. Și vă scoate afară. Așa. Și dați încă o dată și merge. Ok, aici se va încheia videoclipul. Sper să vă placă. Să nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Salutare!